Puțin ciudată chestia asta. Pe de o parte, au fost mai multe tentative de a organiza această întâlnire, tentative eșuate de a organiza întâlnirea Voronin-Smirnov. Iată că, într-un final, această întâlnire are loc, dar și se știe de ce a avut loc, pentru că cu siguranță a dorit-o Moscova. Întrebarea mea este de ce Moscova nu a dorit ca această întâlnire să aibă și niște rezultate palpabile? Deoarece, dacă luăm și urmărim atent acțiunile Rusiei din 92 până în prezent, concluzia poate fi numai și numai una. Interesele geopolitice ale Federației Ruse, așa cum le vede ea, în cazul Republicii Moldova, sunt incompatibile cu integritatea teritorială și suveranitatea Republicii Moldova. Și dacă noi urmărim, repet, acțiunile Rusiei, noi vedem că Rusia nu dorește soluționarea conflictului și marioneta rusească de la Tiraspol nu primește ordinul, cum a fost în cazul memorandumului Cozac, semnează. Memorandumul Cozac este un model, este o reflecție foarte clară a viziunii Rusiei cum ar trebui să fie soluționat conflictul transnistrian. Un pseudostat neviabil, nefuncționabil, manipulat totalmente din exterior și cu prezența militară rusească garantată. Iată cum înțelege Rusia așa zisă soluționarea conflictului. Mie, ca cetățean Republicii Moldova, așa soluționare nu îmi convine. Și atunci când vorbim despre soluționarea conflictului transnistrian, bine ar fi din start să clarificăm ce subînțelegem sub noțiunea de soluționare a conflictului. Eu consider că asta trebuie să fie un stat unitar, viabil, descentralizat, democratic, în cadrul căreia, așa zisă, Transnistria nu trebuie să aibă niciun statut juridic special. Alta este că noi avem nevoie de o fază de tranziție pentru ca populația din stânga Nistrului să se adapteze la noi de realități și să demontăm niște stereotipuri negative care sunt moștenite din trecut. Alta este că aceste stereotipuri negative le avem destule aici pe malul drept al Nistrului și însăși guvernarea comunistă este o confirmare acestui fapt. Da. Agențiile de presă au extras ca singur rezultat al acestei întâlniri consimțământul lui Voronin și Smirnov de a continua consultările, așa le-au numit ei, în problema transnistreană, deci nu le-au numit negocieri, în formatul 2+1, adică fără Statele Unite, Uniunea Europeană, OSCE. Această inițiativă s-a născut, știm noi, în timpul întâlnirii Medvedev-Smirnov. Atunci s-a anunțat pentru prima dată dorința Moscovei de a continua discuțiile în problema transnistreană, anume în formatul 2+1. Cât de real vi se pare pericolul ca aceste consultări moldo-ruso-transnistrene să înlocuiască, de fapt, mecanismul lărgit de negocieri? Eu cred că aceste consultări nu pot înlocui negocierile. Alta este că vreau să spun încă un lucru destul de radical. Conflictul transnistrian nu se rezolvă prin negocieri. Conflictul transnistrian poate fi rezolvat numai și numai în baza aplicării coerente, ferme a unui pachet de acțiuni. Negocierile, noi le auzim din 92 despre negocieri, iar situația nu mai se agravează, în sensul acela că în stângul Nistrului a apărut o generație care nu știe ce înseamnă să trăiește în Republica Moldova. Iar pentru mine, ca pentru expert, mult mai grave au fost rezultatele vizitei lui Putin din 14 noiembrie la Chișinău. După întrevederea domnului Putin cu Zineda Greceanei, au fost semnate 4 documente, inclusiv un document care presupune conectarea generatoarelor electrice în regim radial cu rețeaua electrică din România pentru sporirea volumului de energie electrică livrate în România de la Cuciurgan. Prin semnarea acestui acord, Guvernul Republicii Moldova, violând legislația Republicii Moldova, Constituția și tot ce doriți, recunoaște privatizarea ilegală a centralei termoelectrice de la Cuciurgan de către Interraoes, asta, compania rusească. Da. Prin oferirea licenței centrale termoelectrice de la Cuciurgan, Guvernul Republicii Moldova face același lucru și mai este încă un lucru foarte neauș.
Energie electrică de la centrala electrică de la Cuciurgan este livrată în România nu direct, nu în baza unui contract direct, ci acolo este interpusă o firmă înregistrată exact în perioada aceea când Vladimir Voronin discuta cu Vladimir Putin la 22 iunie 2007 la Moscova, dar au fost înregistrate undeva pe insule Virgine, într-o zonă offshore, și această firmă interpusă percepe de 5 ori mai mult taxa pentru comisionul pentru transportarea energiei electrice în România. Și eu nu știu cine sunt persoanele juridice sau fizice care au fondat această firmă. Eu nu știu cine percepe acești bani în baza acestei încălcări flagrante a legislației Republicii Moldova. Și acest comportament al Guvernului Republicii Moldova categoric contravine principiilor puse la baza în așa zis înțelegere în pachet. Dintâi soluționarea politică a conflictului, iar pe urmă recunoașterea proprietății Federației Ruse în stânga Nistru. Nu, Guvernul Republicii Moldova deja a cedat totul, deja nu este vorba de soluționarea conflictului transnistrian, deja a recunoscut indirect această privatizare ilegală și împreună fac bani, inclusiv banișori murdari. Cineva obține în urma acestor documente semnate de oficialii moldoveni.